plecat un pic abătut așa, pentru că am pierdut acel pupic pe care am aflat ulterior că îl voiai și tu. Eu am Dai crezut seama. eu am vrut să te iau așa un pic cu joculeț ca să văd dacă și tu vrei. Dacă... Iar schema. Nu mi-a mers, dar nu mai, acum nici nu o să mai încerc joculețul ăsta, că știu că îți dorești și tu și o să te iau așa direct. Dar n-ai tupeu acum, Cosmin, pentru că ești un bărbat asumat și e clar că focul dintre voi este destul de mare. N-ai tupeu să mergi să întrebi pe Renuța dacă te lasă să mergi acolo. Da. Eu am tupeu. N-ai tupeu. Hai, bă! Asta e Pregătește-ți pe care buzele. Casa iubirii! Măi, glos nu cred că Stefania, ține-te bine, bărbatul tău e pe drum. Eliberat. Mai că nici de tabără nu era. Opa! O, geam. Deci eu îl văd pe Cosmin de aici foarte emoționat. Cosmine e gheghe. Gheghe. Oh! Hai,